Anii 50 au fost grei pentru toată lumea. Americanii aruncaseră Japonia în aer cu bomba atomică, se lucră la una și mai mare, cea cu hidrogen, se credea că rușii deja wow și că dacă nu i-am aruncat pe japonezi în aer, ce oprește pe ruși să ne facă nouă asta? Pe vremea aceea, America nu era ce este astăzi, cel mai bun caz era cot la cot cu Japonia. Însă Rusia o depășea de la sport, artă și scriitori până la educație și știință. Să schimbe asta nu a fost ușor, dar au încercat. Articolele mari, care linișteau populația în ziare și TV, erau la ordinea zilei. Comun să vezi dita mai elefantul greu de evitat, mai ales pe mijlocul paginii, cu un semn mare, două semne mari, unul de coadă, unul de trompă, care spuneau că Rusia clar nu are bomba cu hidrogen, doar o spune elefantul. Deci stai liniștit. Greu să mai observi altceva pe pagină, însă, deși elefantul distrăgea atenția, în stânga lui, pe data de 9 octombrie 1953, ziarul St. Louis Globe Democrat are un articol despre americanii care poartă o luptă foarte reală cu un dușman chiar în ograda lor. Și că au ieșit la vânătoarea unei creaturi neidentificate. Titlul care circula în stânga și în dreapta, suntem doar la 6 ani distanță de incidentul cu extraterestrii Roswell și în timp ce publicul a zis, e vrăjeală Roswell, în inimă, oare cât de mare? Acum, creatura vânată ca identificare migrează pentru următoarele 6 luni, de la șarpe de casă până la viperă, cobră sau iliescu. Articolul vorbește despre sacralitatea șarpelui, despre nativii americani care îi dau chiar de mâncare, îl lasă să trăiască, deși veninos, în libertate, cum că în India era chiar o sursă de venit șarpele. Guvernul plătea oamenii pentru fiecare șarpe veninos prins, spune și că doar indienii săraci ies la vânătoare, pe lângă locuitori dintr-un oraș american mai nou. Vezi asocierea de exemple? Cum vrei tu. Articolul menționează faptul că în zonă există doar 3 specii de șerpi veninoși și că șerpii găsiți de localnici nu se încadrează în niciuna din aceste 3 specii. Iar articolul publicat în octombrie apare în mijlocul unei perioade de câteva luni de panică. Doar scapă-ne de ei, 3 luni de panică sunt suficiente. Articolul, scris în 1953, este plin de tonuri rasiste și xenofobe pe care le vom atinge mai târziu. Cu 3 luni mai devreme, pe 15 august 1953, doar ce apune soarele în cel de-al 3-lea oraș ca mărime din statul Missouri, Statele Unite ale Americii. Mai exact, Springfield, așa cum s-ar traduce la noi, în câmpul de primăvară. Numai potrivit pentru această poveste, că și încep telefoanele poliției să sune. Printre ele, unul pe care nu recomand nimănui să-l facă, gen, sunt lucruri mult mai importante pentru care trebuie să suni la polițiile urgențe, dar pot să înțeleg. Și poate aș face la fel, de fapt, chiar am făcut la fel. Te pregătești de răcoarea bine merită a serii, zen, experimentezi la zenitude, îți faci o salată, ți iei și fetiței tale din curte, iei ziarul, ieși pe terasă unde te așteaptă cu ochii mari la 1,5 metri înălțime, în picioare, dita mai șorpălăul. Am mis în picioare ca să-ți încurc așteptările. Îngheți, pui mâna pe telefon să sun la poliție, linia pip, pip, ocupată, mi-a tăiat șarpele linia? Nu. Când răspund în final polițiștii, spun că e deja cineva pe drum spre tine, toată strada a sunat toată ziua că e un șarpălău în zonă. Și de asemenea, dacă putem adăuga există urgențe reale, un șarpe nu este urgență. Dar ei nu erau acolo. Zici ok, închizi receptorul peste căpățâna șarpelui, pentru că până ajunge poliția la tine, deja e un trofeu și o poveste de spus 50 de ani mai târziu despre cum ai omorât cobra din oraș cu sapa. Din nefericire, asta nu este adevărat. Șarpele, pe care nu reușește să-l identifice din cauza formei nemai întâlnite, nu e mort. Orașul nu este străin de dubioșenii. Originea numelui este încă necunoscută. Există relatări și zvonuri ce spun că numele a fost ales de imigranți. De asemenea, un anume James Wilson ar fi oferit whisky gratis oricărui locuitor ar fi votat pentru numele ales de el, orașul natal, Massachusetts, evident nu a fost să fie. De-a lungul timpului a captat o grămadă de porecle. Orașul Regina din Ozarks, 417. Poate cea mai populară dintre ele este locul de naștere al autostrăzii 66. Cei 65.000 de locuitori, însă, nici nu își pot imagina că ceea ce urmează să se întâmple în orașul lor va rămâne în istorie. Seara lui 15 august nu se termină. Acest șarpe nu arată ca niciun alt șarpe pe care îl mai văzuse cineva până atunci și pentru că în vremea aceea nu exista internetul care să-ți răspundă la întrebări prin câteva clicuri, poliția ia șarpele, îl pune într-o pungă și merge la cineva care ar trebui să aibă răspunsul. La Maurer's Bird, un magazin de animale de companie exotice, pentru că acolo era cel mai probabil originea. Și ce să vezi, doar la 100 de metri distanță. Aici, proprietarul
Rio Maurer, aruncă o privire asupra șarpelui și spune: a, e un condus, un șarpe mic, normal, care crește în zonă și da, văd, are un defect din naștere, potoliți-vă, e un șarpe normal. De când investighează poliția șerpi, n-aveți lucruri mai bune de făcut? Asta este doar un puf, are un cap ce arată amuzant, nu trebuie să vă faceți griji. Poliția aprobă. N-ai ce să-i faci dacă lumea sună la urgențe, trebuie venit, luate declarații, o tevatură întreagă pe care nu o vrea nimeni. Dar asta e, se ia declarația, se închide cazul, pleacă toată lumea acasă, fericită. Șarpele comun de casă, Natrix Natrix, nu este nici otrăvitor, nici agresiv, ba mai mult face pe mortul când e încolțit. Acum, acest șarpe nu făcea pe mortul. Și pe vremea când lumea stătea la bârfă și citea ziarul, a doua zi, coincidența face ca un articol să fie despre un caz care n-avea nicio legătură cu șarpele prins. Era vorba de un criminal în serie care folosea venin de la șerpi pentru nevestele lui. A avut 5 până să fie prins, omului plăceau banii de asigurare de viață, dar pornind de aici, reinterpretare dramatică. Da, i-auzi, n-au fost zile trecute un șarpe și-a luat pe stradă, o fi fost otrăvitor, ori fi venit viperele în oraș, am auzit că a fost prins unul și că arată ciudat. Dar toată lumea zice că l-a văzut, dacă sunt mai mulți. Oamenii iar sună la poliție și aceasta trimite un agent de sănătate publică pentru a asigura lumea că a fost un singur șarpe și este deja prins. Lumea, din fericire, se potolește o săptămână. Telefonul sună din nou, de această dată vecinul eroului, primul stătea pe East Olive la 1421, acesta stă la 1420, stradă foarte micuță, care se termină în fundătură, puteți să vedeți pe Google Maps și astăzi, omul sună la poliție și spune: dragii mei, problema este mai mare decât credeam. Am prins și eu un șarpe ciudat, tot cu sapa. Are aproape 2 metri. Veniți, vedeți. Poliția veni video, dar nu vici, același șarpe, tot dubios, și de această dată apelează la un expert, un profesor de liceu, Herbert Condrey, care văzând șarpele, albește. Șarpele era mort, dar omul nostru rămâne oricum mut. Întoarce șarpele pe toate părțile, face autopsia, citește Miranda, identifică pe hârtie specia, se întoarce spre polițiști și cu glas jumate tăiat, citește de pe hârtie pentru că nu-i vine să creadă ce urmează să spună, cobra indiană. Nu un șarpe inofensiv de grădină, o naja-naja văzută de oamenii de știință ca prima sau clasica cobra, pentru indien doar cobra, la 13.230 km distanță de habitatul natural. Perioada dintre 15 august și 25 octombrie 1953 a fost una tulbure pentru toți locuitorii din Springfield. Străzile, odată pline de copii care se jucau, zburdau fericiți prin fața curților, sunt acum goale. Și asta pentru că părinții se tem, stau cu ochii în patru pentru orice pericol ce pe vremea aceea părea iminent. Magazinele de orice fel au program de lucru mai scurt, polițiștii locali patrulează străzile pe jos și cu mașinile, iar medicii au una într-una pacienți cu tot fel de întrebări ce nu mai fuseseră puse vreodată până atunci. Trec 8 zile de la ultimul șarpe văzut, iar pe 31 august este ziua percheziționării magazinului lui Rowe. Când lumea se pregătește să închidă cazul din nou, să liniștească pe toată lumea, ghinion, mai apar câțiva șerpi pe străzi. Unul la numărul 1410, omorât de Ralph Monroe înainte de miezul nopții. Altul, la un băiat de 17 ani, Willis Murdaugh, care vede șarpele pe stradă, îl urmărește cu mașina, reușește să-l calce, coboară din mașină, vede că șarpele nu e mort, ia un mâner din mașină și îl omoară cu mâinile lui. 3 septembrie, o fetiță de 3 ani îi spune mamei că a văzut un șarpe intrând în garaj la numărul 1420. Doamna McCoy, mama fetiței, omoară șarpele folosind tot sapa. Șarpele nu a atacat, s-a ascuns, liniștit, încolocit, într-un colț. La familia Stockton, lucrurile nu erau atât de simple. O mamă era cu băiețelul ei și fetița în curte, l-a văzut șarpelui, mama îngheață. Începe să bolborosească, copiii fug, văzând că sunt urmăriți prin iarbă de șarpe, iar băiețelul Glenn o ia pe soră sa și o pune în spatele lui, zicând: stai aici, nu zi nimic, fiind prinși între șarpe și gard. Când se întoarce spre șarpe, acesta, la doar un metru jumătate distanță, cu gâtul dilatat, gluga clasică, limba scoasă, ochii negri, șerpuindu-se înainte și înapoi spre noi, nu o să uit niciodată, spune Glenn. Tatăl apare și el, aruncă o piatră în șarpele, care amețit se ascunde sub casă. Apare și poliția, un ofițer plin de curaj, bagă mâna sub casă și trage șarpele afară, era doar pielea. Năpârlise cândva acolo. Cu riscul, având informația unui șarpe misterios care poate să doarmă sub casa ta, nimeni nu mai doarme în oraș.
La ora 2 dimineața, un bărbat în mașină oprește lângă un polițist și spune că a văzut un șarpe de 2 metri lungime și 10 cm grosime sub o mașină. Polițistul nu se apropie singur, cheamă întăriri, la venire nu găsesc nimic. Poliția se întoarce la Rio Maurer, cel care deține magazinul de animale de pe stradă, chiar în centrul orașului Springfield. Rio, înțepat, spune că într-adevăr are cobre, dar toate sunt bine mersi în cuștile lor. Nu lipsește nimic, niciuna, nu ar fi nimeni atât de responsabil încât să lase șerpi veninoși, extrem de periculoși, pe străzile orașului unde locuiește, chiar și el. Ce le oprește din la mușca? Ține minte această frazare. Ancheta ajunge în final la un specialist în șerpi. Nu mai vorbesc cu profesorul de educație fizică al orașului, glumesc, nu era de educație fizică, era profesor de fizică. Iar Bill Sinney, director la grădina zoologică, și profesorul Parson, de la colegiul local, vin cu mai multă experiență când vine vorba de cobra și confirmă că este o cobra indiană. Totuși, Parson observă că acești șerpi nu au cum să nu fi venit din captivitate. Nu e posibil să fie ajuns acolo pe cont propriu, și asta pentru că aveau colții scoși. O procedură pe care o vezi făcută la un magazin de animale exotice cu scopul domesticirii. Menționează și faptul că șerpii par să fie în zonă de ceva vreme și ceasul ticăie. Le cresc colții înapoi. Curând o să fie extrem de periculoși. Oamenii ar trebui sfătuiți să stea în case. În doar câteva zile va fi prea periculos să mai ieșiți din casă. Acum, ca și mine și tine, poliția se gândește din nou la Reo. Oamenii mint, însă poliția nu are dovezi. Așa că încep să le strângă. Reo vindea animale sălbatice în toată regula. Avea nevăstuici, vipere de apă, orangutani. Și întrebat din nou de poliție, spune: nu ne-a mai dispărut o cobră de luni bune. Aveam mereu cobre, dar nu am pierdut niciuna. Încă. În ciuda acestui fapt, pe 25 august, autoritățile cer să închidă magazinul, investigația începând oficial. Îi cer să închidă, nu se închide. Localnicii sunt siguri că el este sursa și încep chiar să facă amenințări cu moartea, iar poliția în final îi spune, chiar dacă nu a greșit cu vreun lucru, ar fi mai bine să mute șerpii periculoși din mijlocul orașului, undeva într-un spațiu de stocare. E posibil altfel să-și piardă afacerea pentru că primăria va revoca licența de funcționare. Și conform unei relatări a ziarului local, asta și face. Omul și ia șerpii, sună bine, hai că-i mut, o fac pe plac, îi duce într-un depozit în afara orașului. Nu știm unde, dar omul susține mai departe, nu sunt cobrele mele, cel mai probabil au fost aruncate de un circ care a trecut recent prin zonă. Vecinii nu-l cred. În ziar și la poliție vin mai multe declarații care spun că omul nostru trata prost animalele pe care le avea, iar dacă nu le putea vinde, dacă erau prea agresive, dacă trecuseră de vârsta considerată drăguță, avea un butoi cu apă în spate, pe care umplea adesea cu animale. Mai scăpau din ele, iar oamenii se temeau mereu pentru siguranța copiilor și au prins măcar iguane. Nu și șerpi, dar iguane. Și când publicul află pe 29 august că depozitul era doar tehnic în afara orașului, gen știu unde e limita orașului, da? Dar limita imaginară că și acolo e tot oraș. Cam așa și aici. Iar acum oamenii se înfurie și vor să-l vadă plecat cu totul. Nu doar magazinul, vor să scape și de el. Toată această poveste are loc într-un context rupt din filme. Știi, Jaws? Primarul nu vrea să oprească accesul la plajă pentru că ruina economia locală în plin sezon. Știi filmul. Aceeași situație. Primăria, după căutare de luni bune, găsește un administrator pentru oraș. Acesta avea un CV bun, unde a mai lucrat înainte în alte orașe, le-a scos din faliment, le-a trimis spre prosperitate, așa că închisul porților spre restructurare nu este opțiune. Din fericire, între ghilimele, Hansen, administratorul nostru, se trezește că are pietre la rinichi, care îl lasă la pat, fix în acea săptămână. Cu o dignă cerută la pat, măcar până septembrie. Așa că autoritățile se găsesc în această săptămână în aer. Se schimbă organizarea, nu mai știau ce să facă, mergem pe vechi, pe nou, e vacanță. Primele zile ale lui septembrie, în loc de pregătiri de administrație și ultimele zile de vacanță înainte de început de an școlar, sunt zile de înarmare, de vânătoare de șerpi, hârțogărie și poliție pe străzi. Hansen, administratorul, în loc să înceapă odată ajuns la lucru să se ocupe de buget și organizare, cere o întâlnire pentru șerpi. Se decide că le trebuie antivenin. O decizie logică, dar întrebarea este, oare avem antivenin pentru cobra indiană în America? Iar oamenii iau razna, sună pentru șerpi care nici măcar nu erau periculoși. Și Reo este văzut pe străzi, alergând de nebun, cu un băț și o pungă în mână,
pe semne urmărind șerpii care clar nu-i aparțineau. În oraș ajunge antiveninul, o parte din Florida, și una în stoc la doar câteva ore distanță în alt oraș, antivenin care, conform ziarului, urma să fie oferit gratis la orice oră de zi și noapte. Reo mai primește o înștiințare de mutare a șerpilor, dar serios de această dată, în afara orașului. Este amenințat de poliție că va ajunge la pușcărie pentru punerea publicului în primejdie, însă Reo își ia un avocat între timp. Acesta spune că omul are o afacere, el nu are nicio vină, va rămâne pe străzi, are și el familie, nu e legal să-l ameninți, mai puțin cu moartea, așa cum fac vecinii, și deși peste 300 de localnici semnează petiția, ea nu se aprobă. Ghinionul lui Reo nu poate să fie mai mare, pentru că a doua zi, efectiv a doua zi, o fetiță de doar 6 ani, pe alea unde se juca din spatele garajului magazinului, găsește un șarpe pe care mama ei, tot cu sapa, bună rău sapa asta, îl omoară. Acum, de ce iese Reo să ia șarpele până nu vine poliția? De ce odată a ajuns acolo spune că nu, domne, nu e cobra, deși era și nu vrea să-l arate? Până la răspuns, vecinii se înarmează. Iau legendarele deja sape, pe lângă arme, puști, pistoale, gloanțe, și mătură fiecare colțișor de stradă. Reo își mută din nou șerpii, din nou fără să spună unde, și cât de sigur este acel loc. În momentul de față, el nu mai are niciun fel de credibilitate, poliția iese pe străzi și împușcă tot ce mișcă cu sânge rece, prind o iguana, despre care Reo zice că nu e a lui. Cam atât. Câteva zile mai târziu, pe 8 septembrie, vecinii, adică două fetițe, una de 9 și una de 10 ani, văd un șarpe pe lângă magazinul lui Reo Maurer. Tatăl unei dintre ele îl prinde, dar Reo vine și îl smulge și a zvârle într-o plasă, înainte de a ajunge poliția la scenă, fugând apoi în magazin. La cererea poliției, refuză înapoierea șarpelui și invită pe aceștia, împreună cu presa și vecinii, să vorbească cu avocatul lui. Iar ghinion, acea seară, alt șarpe pe o stradă paralelă, își face apariția fără să fie prins. Iar norocul lui Reo se termină. Poliția intră în final în magazinul lui, care arată pe cât de bine îți imaginezi un magazin de acum 70 de ani cu animale exotice. Treaba mare necurățată, cuști mici, păsări fără pene, animale rănite, legate, slabe, multe, printre care și un pinguin mort. În acest timp, Reo își face băgăjelul cu șerpi și merge într-un oraș vecin, unde la un carnaval încearcă să vândă toți șerpii pe nimic. Este dat afară din carnaval, cam asta spune cam cât de dubios arăta omul nostru. La carnaval n-a fost acceptat. În magazinul lui Reo, poliția dă de documente care indică existența a cel puțin 12 cobre, care nu sunt nicăieri. Fac și câteva calcule, zic, măi, avem măcar 5. Unul misterios, unul prins de Reo, în cel mai rău caz, dacă îl tăiem pe cel misterios, dar îl adăugăm pe al lui Reo, mai avem 6 de prins. În același timp are loc povestea familiei Stockton, aici ajunge poliția și pentru jumătate de zi stau de pază lângă casa care era umplută de gaz lacrimogen ca să omoare sau amețească sau scoată șarpele de sub casă. Aveau pistoale, puști, lanterne, bețe, sape. Stockton spune că le-a distrus grădina pentru șarpe. Au folosit o grenadă cu gaz lacrimogen numită tripla amenințare. Bine descris, șarpele iese în final, un polițist îl împușcă cu un pistol cu gloanțe de cauciuc sau îl împușca dacă nu se bloca pistolul. Scoate revolverul și, deși exista riscul foarte mare al gloanțelor pierdute în mulțime, golește pistolul. 5 din 6 gloanțe lovesc corpul cobrei, care nu moare. Reușește să o prindă cu o fune din acea fostă de hingheri și o moară cu o sapă. Hansen, administratorul, este bombardat de ziariști. În primele lui zile de lucru vin jurnaliști din alte state, iar publicațiile internaționale se amuză copios pe seama americanilor ridicoli speriați. Așa dă Hansen ordinul: incinerați tot. Sau cel puțin asta au auzit localnicii. Hansen a zis: ardeți ierburile, mărăcinile, resturile unde ar putea să se ascundă șerpii. S-au uitat la Hansen, au zis: înțelegem ce spui. Au făcut cochiul și au pornit spre magazinul lui Rowe. Din fericire nu i-au dat foc. Au incinerat ierburile de pe alei, 7 câmpuri și toate reptilele, de orice mărime, cu sau fără picioare, erau omorâte ca nu cumva să ascundă șerpi din fața legii. Ce credeau, că au camere ascunse sub podea pentru șerpi? Iar aceștia ajungeau pe mesele poliției pentru identificare, plin de sânge în secția de poliție. Miros mirobolant peste tot. Zero succes.
nicio cobră. Reo, acum cu clădirea încă în picioare, are 5 zile să plece cu tot ce are în magazin din oraș. Pledează, spune că e coincidență, nu are nicio vină, o să dea faliment, rămâne fără nimic, nu e vinovat de nici o crimă. Își alegea așa prost cuvintele. A doua zi, un băiețel de 2 ani este adus de urgență la spital pentru o mușcătură reală de cobra, inofensivă din fericire. Asta are în final un impact asupra lui Reo. Spune că nu vrea de nicio culoare să fie cineva rănit, așa că începe să ajute cum poate. Iese pe stradă și caută cobre. Primește sprijin din toată lumea, străinii recunosc că este o victimă a exagerării și îi se plânge de milă. Pe 17 mai este călcată o cobra, dar Hansen are probleme mai mari. Oamenii nu se mai opreau din incendii. Adolescenții plictisiți, că era deja veche treaba, sunau la poliție cu farse, vandalizau orașul cu grafiti șarpe, iar adulții și mai rău. Un bătrânel de 71 de ani și-a făcut mașina harcea-parcea și o parte din stradă, încercând să calce un șarpe care nici măcar nu era cobra. Ziarele, că aveau ce să scrie, au vrut să învioreze un pic știrea, plantând intenționat ouă prin oraș ca să-i sperie pe oameni. Din fericire, pe final de septembrie, lucrurile se domolesc și în final avem aproape 2 săptămâni fără reptile. În 1 octombrie, lângă magazinul lui Rowe, câțiva câini prind și ucid un șarpe. Cobra. Cum o ia iar razna? Zicea mai devreme xenofobie și rasism. Autoritățile găsesc o registrare pe disc de vinil cu muzică, nu glumesc. Alta ruptă din nici măcar filme, asta e din desene animate. Muzică indiană și aș vrea să pot să spun că nu s-au pus să plimbe muzica indiană prin oraș ca un șarpe fără urechi să audă muzica poporului lui. Nu știu la ce s-au gândit. John Duquette, un vânzător de mașini din zonă, mi-a adus o placă de patefon de care a făcut rost o rudă de-a lui din India. Se spunea că muzica de pe placă avea un efect asupra cobrelor. John mi-a zis, încearcă, poate merge. Iar eu i-am răspuns, de ce nu? Se pare că oricum nu funcționează nimic altceva. Amu, imaginează-ți o mașină a primăriei cu boxe pe acoperiș și muzică de îmblânzit șerpi dată la maxim. Îți pui mâinile în cap. Asta e reacția corectă. Eu, deși am scris textul acesta și l-am citit de o grămadă de ori, eu sunt foarte sincer cu mâinile în cap în acest moment. Dar a mers. Așa au zis cel puțin ei și asta pentru că 45 de minute mai târziu, plimbat cu rasismul pe acoperiș, au prins o cobra, dar n-avea nicio legătură cu muzica, pentru că cobrele nu aud și ziarele nu au zis, hai să lăsăm de la noi. S-a râs, ziarele au scris, fermecatul șerpilor se bazează pe mișcare și nu pe sunet. Sunetul pe care îl vezi în desene animate cu cântărețul care face șarpe să se miște, e pentru oameni, ca oamenii să vină în preajmă, să... e reclamă, e... Trimiteți copilul pe vapor, nu contează că pică, e reclamă, e pentru oameni. Mișcarea șarpului este sincronizată cu mișcarea omului care se mișcă înainte și înapoi. Și ca să închid portița celor care știu două, trei lucruri despre șerpi, aceștia au urechi, am zis că nu, au, dar nu aud muzica, cu atât mai puțin muzica dată maxim, aud un segment mai scăzut de decibeli. În general, îi aud bazându-se pe vibrații, nu pe sunet. Au ureche interne exact la fel ca noi, exact, la fel ca noi, dar aud prin maxilar. Vibrațiile sunt traduse într-un spectru diferit de al nostru. Dar acea muzică, în afară de oamenii din localitate, nu a fost auzită de șerpi. Cazul are prima urmă de succes pe 6 octombrie, când, din întâmplare, poliția oprește un șofer care se părea că era băut. Pe bancheta din spate, poliția observă o armă înfășurată într-o pătură. Când îi se cere să iasă, Ralph Kramer, în vârstă de doar 18 ani, o ia la sănătoasa și urmează 45 de minute de urmărire de mare viteză cu mașini prin oraș, între gloanțe, geamuri sparte și 4 accidente. Prins, interogat, spune că este în vizită. Relaxat el, la un vânzător de șerpi, Roe Maurer, fără să știe ce a spus. Poliția își prinde în final infractorul, care are un alibi solid. La ore distanță când apar șerpii, da, s-a întâlnit cu Roe la carnaval, unde încerca să vândă șerpii pe nimic, dar nu a cumpărat. Acum a venit să vadă dacă mai vinde, dar când carnavalul s-a terminat, câteva ore mai în spate, el a plecat beat la volan și a ajuns aici la Maurer, bine, în pușcărie pentru toată tevatura cu urmărirea de mai sus, dar nimic altceva. Pe 25 octombrie, cobra numărul 11
este văzută și prinsă, din fericire luată vie, ca să se minuneze lumea și să atragă deja turiștii considerabili la grădina zoologică din oraș. Cobra moare 2 luni mai târziu. Din fericire este vizibilă și în ziua de astăzi, într-un borcan, împreună cu alte 5 borcane de cobre, unele au urme de gloanțe, altele au capul mai mult sau mai puțin prezent. Și așa se termină povestea. O lună mai târziu, pe 16 noiembrie, Rowe pierde o boa constrictor, nu vine nimeni la el să-i spună să-și facă bagajele, a plecat de bunăvoie și nu mai este văzut de cineva vreodată. Așa ne rămâne povestea pentru următorii 40 de ani, când a asigurat că nu poate să mai fie adus în fața justiției și simțind că este necesar o explicație, vinovatul real face un pas în față. Carl Bennett. S-au spus multe nume în această anchetă, dar niciodată Carl Bennett. În anii 50, Rowe avea un client fidel, dar care nu putea să plătească mereu pentru animalele pe care și le dorea, așa că Rowe făcea un schimb ilegal și pe ascuns cu acest adolescent. Carl Bennett căuta animale prin oraș și le dădea la schimb, iar Carl îi oferise lui Rio mai mulți șerpi negri de grădină la schimbul unui singur pește tropical, care, din păcate pentru toată lumea, mai ales pentru pește, moare a doua zi după ce este achiziționat, iar când vânzătorul, nu proprietarul, pentru că era plecat, Rio era plecat, vânzătorul îi vorbește urât lui Carl, acesta se simte neîndreptățit și destul de supărat. Acum lui tot îi plăceau animale, așa că se plimbă prin magazin să-i treacă, să vadă ce mai de vânzare, când dă peste o cutie de șerpi, știa atât că nu erau șerpii lui, dar erau cam de aceeași mărime, pagubă egală dacă ar fi să le dea drumul, și le dă drumul. El ține să precizeze, cred că dreptatea a fost făcută, dacă el ar fi fost corect cu mine, acest lucru nu s-ar fi întâmplat, șerpii se împrăștie în tot orașul și vestea în toată lumea. În prezent, numărul locuitorilor din Springfield este semnificativ mai mare. A crescut de la 65.000 în 53 la aproape jumătate de milion în 2023. Orașul este un centru important pentru producție, logistică și distribuție și această sprietură a cobrei ajunge să nu fie doar o poveste ce circulă prin oraș, ci din când în când un totem al unui troc mers prost. Carl a auzit imediat vestea cobrelor, dar ce era să facă? Să meargă la poliție și să spună că în cutie erau 30 de cobre? Nu 11? Oare câte sunt astăzi?